Bună ziua frumoși mei raci, bine ați venit dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna iunie. Să vedem ce mesaje mai sunt disponibile pentru voi. Începem cu acest minunat oracol. Bineînțeles că aceste mesaje sau această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în rac. Hai să vedem. Primul mesaj. Conformism. Reconsideră și fă un pas. La capătul cărților avem turnul, ca și cum ți se spune să te dezlipești de o situație, să renunți la ceva anume, ceva care probabil nu te lasă să dai acest pas. Aș începe cu a transmite mesajul: unde știi că trebuie să faci ceva? Unde știi că trebuie să te concentrezi, aș spune, pe un obiectiv anume? E ca și cum nu poți să mai stai într-o anumită, nu știu, dacă neapărat cerc vicios al minții tale, poate fi, sau o situație care te constrânge și trebuie să te conformezi. Pentru că aici, ca și cum ți se spune că în loc să te conformezi, încearcă să gândești cu adevărat, dar nu învârtindu-te în același cerc de gânduri. Ieși din gândurile care te țin captiv. Încearcă să... pentru că pot fi gânduri negative. E posibil să nu poți să vezi niciun fel de ieșire din situația în care te afli dacă nu ieși de aici, da? Pentru că ți se spune să reconsideri. Nu e neapărat că trebuie să pleci de undeva, da? Trebuie să pleci din această constrângere, din această mentalitate, poate pe negativ sau, nu știu, din această problemă, dacă ai o problemă. E ca și cum ți se spune să te retragi un moment pentru a reconsidera ce te face să rămâi pe loc acolo. Sau ce te face să rămâi... Ce te face să ai acest blocaj mental? Mi se transmite cumva pentru unii dintre voi. Nu poți să vezi că ești blocat până nu pleci cumva din starea asta. Trebuie să cauți o altă stare ca să poți să ai discernământ, îmi vine să spun. Sau să discern bine de ce. De ce ai acest blocaj și de ce nu vezi o soluție în momentul de față în viața ta. Turnul ăsta aici e dezlipire, e ca și cum trebuie să te detașezi un pic de situație, trebuie să te detașezi un pic de mediul înconjurător în care te afli. Aceste mesaje sunt volubile, probabil, pentru unii dintre voi, dar sunt, hai să spunem că sunt la obiect pentru fiecare arie a vieții fiecăruia dintre voi. Cred că s-a înțeles ce vreau să zic. Hai să vedem ce alte mesaje mai avem pentru raci. Pentru luna iunie. Cavalerul de cupe. Mesajul acestui cavaler de cupe este: romantizează momentul prezent de fiecare dată când ai ocazia. Când vorbim despre romantizare, nu adică trebuie să stai așa, să, nu știu, să fii... Pur și simplu trebuie să găsești pozitivul din fiecare moment din viața ta. Pentru că aici pare că unii dintre voi nu prea vedeți lucrurile roze, într-un fel sau altul. De ce? Voi știți. Problema există în viața voastră, eu nu am de unde să știu. Ideea este că trebuie să pui puțin
puțină poezie în viața ta, îmi vine să spun, puțină muzică, nu știu. Când vorbim despre Cavalerul de Cupe, el este foarte creativ. Cavalerul de Cupe înseamnă acțiune din inimă, acțiune de relaxare. Dacă o luăm așa, la nivel psihologic, dacă vorbim despre o persoană, puteți vorbi de o persoană, nu știu, romantică, dacă vrei, da? Câteodată îl descriu ca fiind un Don Juan, dar aici nu vorbim despre asta, aici vorbim despre tine. Tu trebuie să înveți, într-un fel sau altul, să pui puțină muzică, blândețe, empatie în viața ta. Nu vorbim despre ceilalți, aici vorbim despre tine. Tu trebuie să înveți să fii bine cu tine. Da? Aici am o persoană care e pe plajă și e singură și și-a desenat o inimioară aici pe nisip. Da? Deci e despre tine. Asul de bâte. Mesajul este următorul. Nu vezi cum te face pasiunea ta să strălucești? Aici e ca și cum tu ești plin de viață, ești o persoană de lumină, da, așa mi-a venit mesajul acum pentru unii dintre voi, însă trăiești constrâns de partea ta mentală. Mintea ta te domină mult mai mult decât inima. Încearcă să intri în contact mult mai mult cu sufletul tău decât cu mintea. Pentru că mintea nu neapărat că te minte, în momentul ăsta nu simți să-ți transmit acest mesaj, ci te constrânge. Te constrânge să nu vezi lucruri pozitive în viața ta. De ce nu reușești să mai intri în contact cu lumina? Gândește-te, poate din cauza cogniției. E mult prea puternic contactul pe care îl ai cu mintea decât cu inima. E ca și cum aici încearcă să te apropii mult mai mult de partea intuitivă, pentru că racii sunt intuitivi. Au o energie intuitivă din punct de vedere emoțional. Ei simt prin inimă. Unde-i focul din tine? Unde este iubirea de viață? Unde e iubirea față de tine? Unde este poezia din viața ta? Nu vreau să o dăm în... Da? Să nu ne înțelegem aici că vreau să o dau în cine știe ce bălării de genul ăsta de să fim zen și așa. Nu. Eu, cel puțin pentru mine, tot ce înseamnă spiritualitate, energii, să încercăm să trăim viața cât mai bine cu noi înșine și apoi, bineînțeles, cu cei din jurul nostru, are legătură cu foarte mult realism. Eu sunt cu picioarele pe pământ când vorbesc despre chestiile astea. Mie nu-mi place dusul pe cărări și fluiditatea asta de sunt lumină și sunt... Nu. Dar aici e vorba de ai uitat să te mai îndrepți către sufletul tău pentru că ești prea mult în mintea ta. Mesajul pentru mine este foarte clar și trebuie să te detașezi un pic de minte și să mergi mai mult către interior. Cam asta este ceea ce eu simt că aceste carduri vor să-ți transmită. Rege de monede. Adevăratul succes nu este doar despre bani, ci și despre fericire. Poftim, acest mesaj este direct pentru tine, nu are nevoie de traducere. Dacă tu în momentul de față ești doar pe interes material, nu că ai tu interese față de cineva, nu știu, uite, vrei să... Aici avem o persoană care stă pe prispa casei, așa, dacă vrei, da? Și poate, de ce nu, încearcă într-un fel sau altul
să facă mai mulți bani. Poate că în ultima perioadă ai fost centrat doar pe bani. Și aici nu e doar despre bani în această viață, da? Sau, nu știu, vrei să cumperi o casă, nu contează. Pe partea materială. Aici e vorba, ok, și restul lucrurilor care nu se văd, care nu sunt palpabile, ce-i cu ele? Ce-i cu ele în viața ta? Dacă vrei succes, să știi că succesul nu e doar despre bani, este și despre a fi fericit. Atunci când te simți împlinit din punct de vedere emoțional cu ceea ce tu faci, pentru că aici avem un as de bâte care înseamnă proiectele mele. Când eu fac din inimă, da? Pun poezie în ceea ce fac, pun empatie, pun inimă, cupele și fac pentru că arde în mine să fac acel ceva, nu-l fac doar ca să fac 5 milioane de euro într-o, nu știu, un jumătate de an. Nu. O fac pentru că îmi face plăcere și mă simt fericit făcând ceea ce fac. Ăsta e mesajul pentru voi. E ca și cum nu te mai conforma doar cu fericirea materială, ci fă un pas și către fericirea spirituală, emoțională, numește-o cum vrei tu. Wow, mesaje foarte profunde pentru voi. La capătul cărților avem lumea. Fă ceva cu ceea ce ai făcut până acum, pentru că lumea înseamnă un final de ciclu sau o concluzie. Ai ajuns undeva, ai ajuns la un nivel, fă ceva cu acel nivel la care ai ajuns. Și sărbătorește munca bine făcută. Aici trebuie să existe o satisfacție. Când apare cartea Lumea, ne arată satisfacția acestei persoane. Ia uite ce satisfăcută e. Are fluturaș în jurul ei. E așa. Da? Asta este cumva energia către care trebuie să te îndrepți. Către satisfacție din toate punctele de vedere. Wow! Hai să vedem îngerii iubirii. Ce spun despre iubire? Ce alte mesaje pentru iubire avem pentru răci? Pentru secțiunea iubire. Căsnicie, poftim. Foarte curând. Și factori religioși, foarte interesant. La capătul cărților aveam înșelăciune sau trădare. Ok, aici și despre cei care aveți o relație, vorbim despre ori unii dintre voi v-ați simțit trădați, ori a existat o trădare, da? Ori din partea ta, ori din partea partenerului. Aici, când vorbim despre cupluri, se poate citi viceversa, știm cu toții. Vorbim despre persoane care au deja o căsnicie sau este o relație de lungă durată în care au existat ori triunghiuri amoroase, ori au existat ori un alt tip de trădare. Trădare ce înseamnă? Înseamnă când eu simt că nu am fost sprijinit, m-am simțit trădat, da? În căsnicia mea. Partenerul meu m-a trădat pentru că atunci când mai mare nevoie am avut de el, nu a fost acolo. Și se simte ca o trădare. Și atunci vorbim despre cupluri care e ca și cum foarte curând se vor rezolva niște diferențe dintre voi doi. Nu diferențe, vezi, Doamne, că, nu știu, eu gândesc alb și tu gândești negru, sau eu spun ceva și tu înțelegi altceva. Poate da, dar aș spune că au legătură cu acest sentiment de trădare sau acea trădare, dacă a existat, fizică. Poate vă veți deschide. Aici factorii religioși ne pot vorbi despre faptul că diferențele de cum s-a simțit trădarea, diferențele de opinie a fiecăruia dintre voi față de cum s-a simțit trădarea, trebuie clarificate. E nevoie de hai să spunem așa, ne așezăm la masă să discutăm cu adevărat.
Cum te-ai simțit tu? Cum ai simțit tu acea trădare? Dacă e nevoie să explic de ce am ajuns să trădez, de ce nu? Aici e vorba de, dacă vreți, într-un fel sau altul, să continue această căsnicie, nu se mai poate menține acest blocaj. E nevoie să reconsiderați și să puneți pe masă aceste probleme din căsnicie, dacă, bineînțeles, ambii parteneri își doresc să rezolve și să depășească. Fă pasul. Da? Deci aici e vorba să ieșim de acolo, să ieșim de acolo. Blocajul are legătură în această relație cu o trădare. Pentru cei singuri, dragii mei, aici e ca și cum se anunță o căsnicie foarte curând. Nu neapărat că, nu știu, poate unii dintre voi aveți, de ce nu, nunta în această perioadă, iunie, iulie, de ce nu. Dar aș spune că pentru cei singuri care nu au nicio căsnicie la orizont, e ca și cum aici se spune că foarte curând vei întâlni persoana cu care tu te vei căsători cândva. Ce are aici de văzut această persoană? Probabil e de altă religie. Sau poate e o persoană credincioasă sau spirituală, ca tu să o poți detecta într-un fel sau altul. Atenție la persoanele care încearcă să te păcălească cu o imagine. Tu trebuie să nu uităm că am zis la început că e momentul să începi să te asculți pe dinăuntru, să te conectezi mult mai mult cu sufletul tău, pentru că așa vei putea vedea măștile persoanelor care vin către tine. În această carte avem mesajul măștilor. Așadar, vor apărea, probabil, e posibil să apară pentru unii dintre voi persoane care să aibă măști. Persoane care se dau foarte sincere și foarte religioase și foarte spirituale și foarte... Tu va trebui să știi să treci prin filtrul emoțiilor tale, intuiției tale, să știi să citești măștile acestor persoane. Ok. Însă, ți se spune că e foarte curând. Așteaptă-te ca în următoarea perioadă să apară cineva cu aceste caracteristici sau poate mai multe persoane cu aceste caracteristici de factori religioși și să fii pregătit să ai antenele, cum ar veni, active ca să poți să vezi intențiile și să selectezi cu bine dintre aceste persoane persoana cu care tu vei avea o căsnicie. Aici este foarte clar. Wow! Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Alte mesaje pentru raci. Avem peștii, abundență și noroc. Foarte frumos. Avem dintele, control și schimbare. Aici ai nevoie să umbli la control un pic. Acum, dragii mei, nu putem controla nimic decât pe noi înșine. Da? Eu am experimentat ce înseamnă să fii controlator, nu mă refer neapărat să-l controlezi pe celălalt, ci să controlezi circumstanțele din viața ta. N-ai nicio șansă, nu te mai chinui. Încearcă să intri în contact cu tine, pur și simplu, ascultă-te, ascultă-ți intuiția, fă din inimă ceea ce vrei să faci. Și atunci, e clar că nu există control. N-ai nevoie de control. Trebuie doar să te autocontrolezi pe tine când vezi că tinzi să vrei să controlezi în jurul tău. Nu pot să spun altceva.
E nevoie să faci schimbări în ceea ce ține de control, în ceea ce te privește. Și avem acest elan, mi-am adus aminte că îl cheamă elan pe animalul ăsta, care ne vorbește despre acceptare, acceptare și excentricitate. Tu trebuie să accepti anumite lucruri. Și la tine, în primul rând, excentricitatea se referă la, mie îmi place să spun, cel puțin din punctul meu de vedere, excentricitatea are legătură cu originalitatea și cu autenticitatea. Când tu îți dai voie să fii autentic, când tu îți dai voie să te exprimi, acum atenție, nu să începi să, nu știu, să critici pe toată lumea. Nu mă refer la acel tip de autenticitate, pentru că se înțelege greșit. E ca și eu am întâlnit persoane care îmi spuneau, eu sunt foarte sinceră, dacă ești prost, îți spun în față că ești prost. Stați un pic, că nu mai avem nicio limită în ziua de azi ca să înțelegem anumite concepte, da? Adică a fi excentric poate să însemne orice. Uite, mă duc și mă dezbrac în fundul gol și ies pe stradă și alerg, că s-au întâmplat, au existat, da? Am văzut acum ani de zile pe la știri că se făceau chestii de genul ăsta. Acea persoană e o excentrică, în sensul ăsta. Are logică să facem acest lucru, să ieșim așa în curul gol pe stradă? Că, na, asta vreau să zic. Eu sunt excentrică în felul meu pentru că îmi dau voie să fiu spontană, dar nu ca să fac rău cu cuvintele pe care îmi permit să le spun, da. Da, pe unele persoane de pe acest canal îi deranjează spontaneitatea mea și am fost criticată în sensul ăsta, însă nu, pentru mine cine nu vrea să vadă ceva, să facă ce vor. Însă, tu poți să accepti că ai anumite chestii în tine care te fac excentric, te fac original, te fac, nu știu, autentic. De ce nu îți dai voie? De ce ești aici așa, în această închisoare mentală sau în acest blocaj? De ce? Acceptă-te cu excentricitățile tale. Nu vorbim de control aici, trebuie să lucrezi cu tine. Controlul nu este o excentricitate, este o nevoie de a simți că sunt în siguranță, asta este controlul. Și atunci, când tu accepti partea ta originală și autentică din tine și te comporți ca atare, fără să dai cu bâta în baltă, repet, nu-i spui omului că e prost, pentru că nu, asta este jignire, nu este autenticitate, vei accepta sau te vei deschide către a accepta o persoană excentrică. Nu vei mai critica sau nu ți se va mai părea ciudat să vezi o altă persoană autentică, așa cum este ea. Aici e vorba despre abundență și noroc. Nu știu, pentru mine norocul, eu cred că toți ne-am născut cu noroc. Toți suntem abundenți, toți suntem. Important este, mie vine să spun aici, pentru că văd un banc de pești și sunt inspirată să transmit mesajul. Nu fi un, cum se zice, nu te lua după turmă. Pentru că bancurile de pești, cum vedem peștii? În general, care dintre animalele pești trăiesc în bancuri? Aceia mititei care sunt vulnerabili. Și aici ca și cum, ok, tu ești o persoană cu o grămadă de calități și te duci și te iei după turmă. Renunță la tot ceea ce crezi tu că ți-aduce un soi de, nu știu, credință că poți controla trăind așa după turmă sau că te simți mult mai, nu știu, protejat într-un fel sau altul și dă-ți voie să fii autentic. Ieși din turmă, îmi vine să spun. Nu are cum să fie pentru toată lumea, pentru unii dintre voi. Pentru unii dintre voi trebuie să ieșiți dintr-o turmă.
Pentru că voi sunteți persoane cu o grămadă de calități de care nu vă dați seama și în loc să aveți noroc, pentru că acest mesaj este cu noroc, da? Noroc și abundență, în loc să aveți mai mult decât aveți în momentul de față, vă conformați cu mai puțin doar ca să faceți parte din acea turmă sau doar să rămâneți acolo, în acea siguranță, care de fapt este o siguranță falsă, e doar o conformare. Wow! Foarte tari mesajele pentru voi. La capătul cărților avem dorință și atracție. Aici avem șarpele. Șarpele, știm, în Biblie a fost cel care i-a ademenit pe Adam și Eva să muște din fructul oprit. Nu știu dacă există vreo tentație pentru unii dintre voi sau ceva vă tentează și vă atrage. Acum, hai să nu încercăm să o luăm atât de tragic încât să ne gândim la o tentație de genul, nu știu, cum a fost în iubire, da? Cineva din exteriorul relației mele. Nu. Hai să încercăm să canalizăm acest mesaj ca fiind pentru tine personal, nu în legătură cu relația ta. Dacă tu te simți tentat de ceva anume, ai o dorință și te simți atras magnetic către a-ți îndeplini acea dorință, fă-o, ieși din turmă, renunță la control și du-te către dorința ta. Care e dorința ta? Întreabă-te. Care e? Foarte interesant. Wow! Hai să vedem ultimele mesaje sau ultimile, nici nu știu cum se zice corect în românește, pentru ragi. Ok. Avem copacul. Lasă-l să plece sau lasă povestea să plece. Aici avem o persoană care e îmbrăcată în rochie de mireasă, e ca și cum, sau mă rog, pare, e o rochie elegantă, da? Care pare foarte tristă, are o bandă neagră pe cap, ca și cum a pierdut pe cineva sau ceva de valoare și nu reușește să se dezlipească de acel ceva, acel cineva. Aici avem acest copac în flăcări și ca și cum totul este cumva praf. Da? Deci e ca și cum nu mai există acea poveste, nu mai există acea persoană. Lasă-o să plece din capul tău. Pentru că asta te menține în această stare de blocaj. Nu te lasă să avansezi în viața ta. Fie că e vorba de o poveste, fie că e vorba de o persoană. Fii sincer cu tine însuți. Următorul mesaj pentru tine. Tu ai nevoie să te conectezi neapărat. Neapărat ai nevoie să te conectezi cu tine. Neapărat. Și asta foarte curând. De ca și cum pune-te și are legătură cu controlul. Intră în contact cu tine, ascultă-te, fii foarte, foarte sincer cu tine însuți. În legătură cu povestea asta pe care tu încă nu n-ai depășit-o. Nu poți controla nimic. Indiferent cât de mult stai în mintea ta, indiferent cât de mult te gândești, indiferent cât de multe soluții încerci să găsești. Când vine din control și nu e din intuiție și din inimă, din conexiune cu tine însuți, n-ai nicio șansă. Da, e ca și cum fă tot posibilul să te conectezi cât mai repede cu tine pentru a putea reconsidera povestea pe care încă nu reușești să o lași să plece din capul tău. Dar aici e vorba despre a fi extrem de sincer cu tine. Tu trebuie să accepti ceva. Voi știți, dragii mei, avem aurul aici, wow. Nu ai nevoie de altcineva care să te repare. Dacă tu te simți rupt pe dinăuntru, dacă tu te simți, nu știu, bucăți, dacă, nu știu,
fiecare dintre voi ce s-a întâmplat, voi știți, în viața voastră în ultima perioadă. Că a fost vorba de o trădare, că a fost vorba de faptul că tu ai trădat, nu are importanță. Și ești rupt pe dinăuntru, fă pasul să mergi către tine. Aici poate avea legătură spiritualitatea sau religia. E ca și cum deschide-te, acceptă deschiderea din punctul ăsta de vedere, ca să poți să conștientizezi că nu neapărat trebuie să te duci, nici nu trebuie să te duci. Da, mesajul vine așa. Nu e neapărat că trebuie să te duci la terapie sau la, nu știu, la preot sau să contactezi cu vreun coach care să te îndrume. Nu e neapărat. Tu te poți repara singur sau te poți face bine singur, te poți vindeca singur. Important este, vine să spun, să alegi. Să alegi să te detașezi de poveste și să alegi să te îndrepți către tine, către a fi cât mai sincer cu tine. Această persoană mi-atrage foarte mult atenția în acest moment. Are mâna la gură, ca și cum are mâna aici pe plexul solar cumva, da? Unde se află intuiția noastră cea mai profundă. Și mâna la gură, ca și cum ea simte lucruri. Simte, știe ce are de făcut. Poate își spune de multe ori adevărul, însă este foarte complicat să-l accepte. Deci tu știi. Tu știi că ține doar de tine. Îmi vine mesajul pentru altcineva. Preia controlul. Aici e vorba despre a prelua controlul propriei tale povești. Ce poveste spui în capul tău în legătură cu această poveste pe care tu încă nu poți să o lași să plece din viața ta? Tu trebuie să preiei controlul pentru că te controlează povestea pe tine. Ești o marionetă în mâinile poveștii pe care tu singur ți-o spui. Nu mai am altceva pentru voi. Extrem de interesante mesajele voastre. Ne vedem, dragii mei, data viitoare. Vă pup!